Să ține mățul de el. Să vină mățul la tine. Te vrea să iubești, iete. Îl vezi? Iete, tati, te iubește, îl vezi? Vezi? Iete cum faci. Vrea să-l mângâi, să-l iei într-o. Ia mângâie-l, mami. Măi. Dar nu pe coadă. Nu te-a rupt, tatăl. Ce pușteriaș de pisică. Asta e tare, mă, asta e tare. Iete, tati, nu, de ce? Hai că nu-ți face nimic. El vine la tine, el te iubește. Îți vezi două. Ce tare e. Ți-a dat cu capul. Apă, zice, cum să dea apă? Ia uite ce pisică proastă, să carpinul de aia care e fierbinte. Și am filmat chestia asta, ia uite. Doamne! La televizor niște idei astea din faci Nu se opărește, mă, că e fierbinte aia. Ia, lasă. Iete-mă. Lasă, mami, că nu-ți face nimic. Nu mai făcut așa. Hai, du-te, stai că vine pisica, vezi? Nu-ți face nimic. Hai, stai sus. Hai, urcă sus, mami, te rog frumos, urcă sus, haide. Hai, mami, că nu-ți face nimic. Hai, urcă în pat, așa, fără să te vadă ea. Ține telefonul. Nu așa. Măi! Haide, treci în pat. Ușor. De ce ați dat telefonul pe mână? Iedi, te rog frumos să te duci acolo unde e pernuța, să vină pisica la tine. Hai. Strânge tanti cerșeaful ăla, că-l murdărește, îl punem noi când ne culcăm, așa. Ia-te, mă, ia caută joacă, mă. Dar s-a frit puțin la ureche. Hai, tati, ia du-te și ia mângâie pisica. Hai, mângâie pisica. Nu, tati. Nu, Aoleu. Pune-l pe pat acolo la pernă, mă. Așa e, stai. Așa, băiet, bravo. Pune, mami, mâna pe lăbuță. Pune, atinge și tu, dă mânuța. Ia dă mânuța pe ea. Dă mânuța. Fii atent, cât de ușor și calm, așa. Doamne, ce prințesă de pisică. Nu rupe, tati, ce-așa. Deci fii atent să întinde după băiața. Parcă tigru. Hai, tati, hai, mă, așa stai acolo, mă, tati. Pune mânuța pe lăbuțe, să vezi ce lăbuțe fine are. Aoleu.